Grădinăritul în funcție de fazele lunii este o practică veche care presupune plantarea și îngrijirea plantelor în funcție de ciclurile lunare. Se crede că influența gravitațională a lunii poate afecta creșterea plantelor și rezultatele grădinăritului. În general, persoanele care se folosesc de fazele lunii pentru grădinărit sunt cele care practică agricultura biodinamică. Agricultura biodinamică este un sistem agricol ce se bazează pe principii holistice și ecologice, urmărind creșterea unui echilibru între plante, animale, sol și mediul înconjurător. În biodinamică se folosește un calendar care a fost caracterizat ca astrologic. Cum îți dai seama dacă luna este în creștere sau descreștere? Poți afla acest lucru doar privind cu atenție luna. Dacă are forma literei C, atunci este în descreștere. Dacă are forma literei D, atunci este în creștere. Când luna este în creștere, seva plantelor este atrasă în partea superioară a plantei și fructele devin mai rezistente, iar când luna este în descreștere, apa și substanțele nutritive sunt absorbite de partea inferioară a plantei. Acesta este momentul optim pentru recoltarea legumelor rădăcinoase sau bulboase, cum ar fi țelină, morcov, pătrunjel de rădăcină, păstârnac, sfeclă roșie, cartofi, ceapă, usturoi sau ridichi. Fazele lunii au următoarele denumiri: lună nouă, primul pătrar, lună plină, ultimul pătrar. În faza dintre luna nouă și lună plină, considerate faze în creștere, este indicat să se facă lucrări de întreținere a plantelor. Este momentul optim pentru tratamente, fertilizări și irigări. Se pot semăna sau planta plante anuale și se pot semăna toate plantele care produc fructe și semințe. Primul pătrar. Perioadă favorabilă pentru însămânțări de cereale, legume cu creștere deasupra pământului, în special cele cu frunze, spanac, varză, salată, pătrunjel, țelină și flori. Transplantări de plante, recoltarea plantelor aromatice, pentru că în această perioadă au cel mai mare conținut de uleiuri, recoltarea verdețurilor, salata este mai bună de cules pentru că are un conținut ridicat de apă și datorită acestui lucru este extrem de fragedă și gustoasă. În perioada de la primul pătrar la lună plină se plantează plantele cu creștere mai înaltă de la sol, cum ar fi roșii, vinete, castraveți, fasole, mazăre și altele. Este momentul optim și pentru a planta arbuști, cum ar fi mur, coacă, zmeur sau agriș. Este perioada favorabilă recoltatului și a culesului fructelor, care nu sunt destinate consumului imediat, ci sunt conservate sau puse la păstrare. În faza de lună plină este momentul optim pentru recoltarea bulbilor, tuberculilor și semințelor. Atenție! Când pe cer este lună plină sau lună nouă, nu se fac lucrări agricole. Ultimul pătrar este optim pentru plantarea de arbori și răsaduri, toaletarea copacilor, îngrijirea gazonului, eliminarea buruienilor, recoltarea fructelor și legumelor destinate consumului direct. Este important să subliniem că aceste recomandări sunt mai mult de natură tradițională și culturală decât științifică. Totuși, mulți grădinari observă că există unele beneficii în aplicarea acestor principii și preferă să grădinărească în funcție de fazele lunii. Indiferent de credințele personale, grădinăritul în funcție de fazele lunii poate fi o modalitate interesantă de a explora și de a interacționa cu ciclurile naturii.